Bun găsit! Vă prezint astăzi sistemul de trasabilitate Germasept pe care Land Dental, împreună cu o firmă din România, l-a dezvoltat mai bine de un an de zile. Sistemul de trasabilitate rezolvă absolut toate cerințele legale. Ar trebui să uitați de etichetele mici pe care scrieți cu pixul sau cu pistolul, etichetați cu pistolul informații care nu sunt suficiente și să obțineți o etichetă de felul acesta, totul digital, din câteva clicuri. Da? Haideți să vă arăt despre ce este vorba în primul rând pe etichetă. Pe etichetă avem următoarele informații: numele clinicii, numele autoclavului și numărul de serie, șarja în care am sterilizat, data în care am făcut sterilizarea, data în care expiră, cine a făcut sterilizarea, ce conține punga și, foarte important, codul produsului, da? Codul a ce conține punga. Toate informațiile se regăsesc sub formă de un cod QR care pot fi introduse în fișa electronică a pacientului. Pe site-ul nostru landdental.ro, la secțiunea echipamente stomatologice, sigilare, etichetare și trasabilitate, o să regăsiți acest produs, da? Germasept 5, sistem etichetare, documentare, trasabilitate, sterilizare. Acum, haideți să vă arăt cât de simplu funcționează. Sistemul este compus dintr-o imprimantă și un scanner. Această imprimantă, dezvoltată de Sato special pentru domeniul medical, și are o carcasă antimicrobiană care este rezistentă la dezinfecție prin ștergere. Ca să putem să generăm o etichetă, apăsăm pe butonul tipar al imprimantei, scanăm numele autoclavului, scanăm serial number-ul autoclavului, spunem cine face sterilizarea, ce conține punga pe care o avem în față și asta este tot. Mai avem de scanat butonul de confirmă etichetă pe care dăm tipărește și imprimanta ne întreabă câte pungi avem, câte etichete vrem să tipărim. O să spun că am 5 pungi. Ok? Previzualizăm eticheta astfel încât să nu avem niciun fel de eroare. Asta este un lucru foarte important. Apoi apăsăm butonul de tipărește. Da? După cum vedeți, 5 etichete sunt deja tipărite. Foarte ușor rup hârtia, după care iau eticheta și o lipesc pe punga mea. Ok? O informație importantă iarăși este dacă eu în aceeași șarjă am mai multe ciupitoare de os, spre exemplu 5 în cazul ăsta, pe etichetă vă regăsi informația 1 din 5, 2 din 5, 3 din 5, 4 din 5, 5 din 5. Toate informațiile, toate etichetele pe care eu le generez, ele se salvează pe o platformă, într-un cloud, pe un server, unde am acest buton de jurnal și pot să văd toate etichetele pe care eu le-am generat sub formă de listă și la sfârșit de zi, săptămână, luni și așa mai departe pot să descarc acest jurnal într-un format Excel care arată în felul acesta, unde am trecute toate informațiile cu privire la sterilizare. Da? Asta înseamnă că practic am un registru de sterilizare care arată în forma asta și are completate toate informațiile de care am eu nevoie. După cum vedeți aici avem 5 etichete, da? Deci a fost 5 ciupitoare de os, ora la care au fost printate și așa mai departe. Numele autoclavului, serial number și așa mai departe. Apoi, foarte simplu, vin și printez acest Excel, da? În felul acesta. Da? Aceste foi A4 le iau și le îndosariez într-un dosar și acesta va fi registrul meu de sterilizare.